Salut, sunt eu Viorel și vreau să vă arăt un stup de albini, da? Uitați aici cu atenție. Sunt eu Viorel. Vedeți, nu? Uitați aici puier frumos, vedeți? Aia, perfect. Ia uitați aici, perfect o clădit. Perfect, vedeți, nu? Ia uitați. Uitați rama aici. O vedeți, nu? Aia. Mă vedeți pe mine? E bun. Salut! Bă, șefule, e de jale, bă. E o leacă nou urat. Am luat vă 4 H5. E de rău, usăra dracului, tu știi? Da, aoleu. E foarte rău când e vreme nou urată. Nu-i de intra la albini. O să agitate foarte rău. 4 H am luat. Olea cum se zbate. Mere este, polen este, de toate. E bun așa, de acum, când e vreme frumoasă, soare, o să intru să le roiesc. Are 2 boci. Fă albină, fă. Unde dracu te bagi? Vedeți, nu? Pentru mai multe informații, na, să mă întrebați despre stup, despre măci, sunați la 075 747 812, da? Hai, nu uitați. 075 747 8812, da? Hai, salut! Vă aștept să sunați, da? Nu uitați. Sunt eu, Viorel, de la București. Hai, salutare!